spune că uh, unele industrii, cum ar fi panificația, are un potențial de a crește producția chiar cu 2 miliarde de lei. De unde vine acest potențial, această creștere? Da, într-adevăr, România sau industria agroalimentară are un potențial extrem de mare, care nu este încă folosit așa cum ar trebui. Am văzut că și Banca Națională a făcut un studiu în această privință și în noua politică agricolă comună, chiar și noul Plan Național Strategic se axează în primul rând pe procesarea produselor agricole primare. De ce? De aici vine și potențialul ăsta de creștere foarte mare. Noi pe balanța comercială agricolă, mă refer la produse agricole, în general suntem deficitari. Avem un deficit de 4,3 miliarde de euro. Dar avem un plus pe exportul de cereale de 2,2 miliarde de euro. Și de aici această sumă, în cazul în care nu mai exportăm materie primă primară și ne vom axa pe procesare, adică să procesăm cerealele, să nu mai vindem produse agricole cu valoare adăugată mică. Dacă vom face procesare în noua politică agricolă comună și vom avea subvenții mai mari pe procesare, atunci produsele agricole primare nu vor mai merge la export, vor intra în producția proprie și vor ajunge la consumatorul final sub altă formă, deci procesată. Biscuiți, paste făinoase, pâine, produse de panificație. De aici, creșterea ar putea fi cu 2,2 miliarde de euro. La fel și în cazul cărnii. Aceeași regulă se aplică. Și la carnea de porc în special. E bine știut că românii sunt consumatori de carne de porc. România are un deficit extrem de mare pentru că cea mai mare parte a cărnii de porc vine din Spania, Italia și mai nou din Polonia, de unde mai vin și alte produse, cum ar fi legumele și fructele. Deci dacă noi reușim ca în noua politică agricolă comună, și repet, 2023, pentru că acum suntem în tranziție, 2027, să alocăm mai mulți bani pe procesare, indiferent că sunt produse agricole, și mă refer la cereale, sau carne, sau produse lactate, atunci România ar putea să-și echilibreze balanța comercială. Bun. Dacă ne atingem întregul potențial de producție, putem vedea prețuri mai mici? Evident, pentru că odată ce noi am putea să ajungem cu producția secundară, cu producția asta primară în produse finite, evident că ele vor avea valoare adăugată, dar nici într-un caz nu vor putea atinge prețurile care vin din import. În primul rând că nu avem transport. Deci cum poate să vină un produs mai ieftin din Polonia, din Spania, carcasa de porc sau fructe și legume din alte țări, când ele, comparativ cu producătorii români, înregistrează un cost de transport foarte mare. Cam asta e. Dacă s-ar ieftini, dacă ne-am atinge potențialul, s-ar ieftini produsele agroalimentare, nu ar fi la fel de ieftine ca cele din import? Păi cele din import nu sunt prea ieftine. Dacă noi producem în România și reușim să ne organizăm mai bine producția agricolă, și așa va fi în noua politică agricolă comună, o să fie mai mulți bani pe procesare, atunci evident că produsele care sunt procesate aici, dar ca să ajungem la acest lucru mai avem de îndeplinit și alte măsuri. Cum ar fi, de exemplu, digitalizarea. Deci în agricultura, în special în industria agroalimentară, deci în partea a doua a segmentului agriculturii,
este nevoie mare de digitalizare. Să știe că procesarea trebuie făcută automatizat, computerizat și digitalizat, dacă vrem să atingem performanțe. Pentru că nu putem să avem forță de muncă manuală și să înregistrăm costuri mari de producție dacă nu îndeplinim aceste măsuri de digitalizare. Eu mi-am notat câteva măsuri pe care România ar trebui să le... Am și câteva cauze care au dus la această scumpire a produselor agricole. În ultimii, aș putea să zic, poate de la aderarea României la UE, noi suntem cu deficitul pe balanța comercială, tot crește deficitul. În ultimii 5 ani chiar s-a dublat. Și dacă îmi permiteți să amintesc 2-3 cauze și câteva măsuri, o să vedem de unde și cum putem să aducem produsele românești în supermarketuri și atunci consumatorul să beneficieze nu numai de produse românești, dar și de produse de calitate. Pentru că produsele românești sunt recunoscute pentru gust și calitate. Așa cum spuneam, cauzele ar putea fi, sau sunt de fapt, în agricultură nu avem cadastru agricol. Nu avem pregătire, avem o pregătire profesională slabă sau deficitară. Și mă refer la școlile profesionale, mă refer la universități. Avem o infrastructură deficitară a sistemului de irigații. Avem deficit pe depozitare. Dacă rezolvăm aceste lucruri, evident că aducem plus valoare, reducem un cost de producție și ajungem cu un produs finit la raft mult mai ieftin. Iar măsurile pe care cred eu că ar trebui să le facă Ministerul Agriculturii, ar trebui să aibă un dialog mai bun cu reprezentanții agricultorilor, ar trebui să aibă grijă cu bugetul ăsta care vine acum pe noua politică agricolă comună de 10 miliarde de euro pentru agricultori, să aibă o componentă de digitalizare și automatizare, așa cum spuneam, pentru industria agroalimentară, ar trebui să emită și să revizuiască certificatele de depozit, că nu funcționează așa cum funcționează Prima Casă, programul Prima Casă și un succes, așa trebuie să funcționeze și primul depozit, să nu mai vindem produse agricole din combină. Pentru că în felul ăsta producem greu de furaj, că nu ni-l cumpără nimeni la calitate. Dacă avem depozit, depozităm frumos, vindem când prețul e cel mai bun și ne reluăm activitatea. Asta înseamnă că primul depozit poate să ne garanteze un credit la bancă și să ne desfășurăm activitatea. Am mai notat eu aici promovarea produselor românești. Deci noi nu avem promovare. Produsele românești nu sunt cunoscute. Sunt lăsate deoparte și în hipermarket și la raft și nu sunt suficiente. Și avem fonduri europene pentru așa ceva. Neapărat atenție mare pe punctarea asta suplimentară a procesării. Deci trebuie să aibă un punctaj mai bun la fondurile europene, procesarea, să se axeze pe măsura asta 4.2 de la AFIR și să fie mai bine punctată. Pregătirea profesională, așa cum am spus și mai devreme, neapărat licee agricole duale cu necesarul de oameni pregătiți, fie că sunt mecanizatori, tractoriști, școli profesionale, ce or fi ele licee, trebuie să fie în concordanță cu ce vrea mediul de afaceri. Și acum a apărut învățământul ăsta dual, în care o parte sunt finanțați de societățile comerciale. Și accesul facil la finanțare. Dacă avem o finanțare pe termen lung, evident că avem un plan de afaceri pe 4-5 ani și putem să avem niște costuri controlate care să ne ducă la niște producții mai bune, un randament mai bun și produse de calitate. Implicit prețuri mai mici la raft. Mi-ați spus niște lucruri acum, automatizare, digitalizare, oameni calificați, care în primă fază înseamnă o investiție mai mare. Cum va duce acest lucru la un preț mai mic? Adică în primă fază va trebui să ne așteptăm la niște scumpiri și după să mai scadă prețul? Nu. Foarte bună este întrebarea. Răspunsul este simplu. Ne aflăm în anul 2023, urmează exercițiul financiar al Uniunii Europene 2023-2027. Suntem în 22, în perioada de tranziție. 2023-2027, România va beneficia de 10 miliarde de euro, așa cum spuneam, pe plăți directe și pilonul 2, adică pe proiecte.
banii ăștia vin de la Uniunea Europeană. Dacă fermierii români, procesatorii, firmele care lucrează în industria agroalimentară accesează acești bani, evident că ei sunt nerambursabili. Deci nu sunt costuri mai mari de producție. Din contră, în loc să lucrăm, știu eu, un pachet de biscuiți să-l facem cu 3 oameni, îl facem cu un singur om sau niciun om, pentru că îl face un computer. Chiar vreau să amintesc că România stă la 1% la robotizare. În industria asta de procesare avem nevoie și de roboți. Deci media Uniunii Europene, mi-am notat eu pe aici pe undeva, este la... Deci România este la 1% și Uniunea Europeană este la 7% medie, iar Suedia, ca să avem un termen de comparație, care este în vârful clasamentului, are 31% roboți. Ce înseamnă asta? Că, concret, vacile, de exemplu, nu mai sunt, totul este automatizat, sunt mulse de roboți, sunt hrănite de roboți, li se face curățenie roboții. De ce? Pentru că ei nu au erori ca și oamenii, lucrează mai mult de 8 ore și costurile, un robot poate să facă mult mai mult. Practic înseamnă rentabilizare. Ideea care este? Ca acum în Planul Național Strategic la care lucrează Ministerul Agriculturii să aibă grijă la aceste aspecte, să simplifice birocrația, astfel încât firmele din industria alimentară să poată accesa ușor, așa cum a făcut și Polonia. Și de-aia a ajuns ca toată marfa lor, care trebuia să se ducă în Rusia, spre exemplu, din cauza embargoului. Din cauza embargoului n-au mai putut exporta în Rusia. Și atunci toată marfa a ajuns în hipermarketurile din România. Și mă refer aici la carne de porc, mă refer la legume și fructe. Este bine cunoscut faptul că hipermarketurile românești sunt pline cu produse din Polonia. Bun. Dacă ne atingem toate aceste ținte și atingem întregul potențial, tot, digitalizare, tot ce trebuie, cam cu cât ar putea să scadă prețurile? Păi, acum știți că aș putea să zic că pe lângă alte crize, astea de pandemie, Doamne ferește, criza asta de război care bate la granița Ucrainei și noi suntem aici țară la marginea NATO, țin și de securitatea alimentară. Și atunci, securitatea asta, mi-am notat eu aici, tendințele astea de securitate alimentară, am notat câteva idei, spre exemplu. Nevoia de hrană autohtonă de calitate. Creșterea suprafețelor eco. România trebuie să-și crească. Acum suntem la 3%, Uniunea Europeană e la 7,5%. Targetul Uniunii Europene este la 25%. Productivitatea la noi este scăzută. Dacă reușim să aducem un randament mai bun. Gradul de fragmentare al terenurilor în România este foarte mare, 33%. Din țările Uniunii Europene, din fermele, din societățile comerciale care lucrează terenul, sunt românești. Dar numai 92% au o suprafață mai mică de 92% dintre ele au suprafața mai mică de 5 hectare. Deci o fragmentare foarte mare care nu ne aduce randament și nici produse cu cost mic. Pregătirea profesională, dacă reușim să o rezolvăm, și o legislație predictibilă, pentru că acum este impredictibilă. Un investitor care vrea să-și facă un plan de afaceri de astăzi, îl face mâine, se schimbă legea. Dacă toate astea se rezolvă, părerea mea că prețurile din România ar putea să scadă la jumătate. La jumătate? Asta e o cifră mare. Da, este o cifră foarte mare, da. Pentru că e bine cunoscut faptul că undeva la 10-15% din prețul unui produs îl reprezintă transportul. Când distanțele sunt mai lungi, mă refer la importuri acum. Și atunci, dacă noi eliminăm aceste lucruri, rentabilizăm aceste situații, așa cum le-am expus mai devreme, este imposibil să nu putem să reducem costurile la 5%. De ce? Creștem productivitatea, creștem calitatea, avem un randament mai bun, produse în România. România poate să fie independentă din punct de vedere al securității alimentare. Noi putem să producem necesarul României pe 3 ani.
într-un singur an. Deci nu cred că România nu poate să-și reducă costurile. Numai că avem aceste lacune. Bun. Deci chiar ar putea să fie mâncarea mai ieftină ca cea din import, cum ar fi logic, de fapt. Sigur că da, bineînțeles. Și nu numai că ar putea să fie mai ieftină, dar ar putea fi, este o mâncare, este o hrană de calitate mai bună. Este cunoscut faptul că produsele românești au un gust mai bun. Și dacă vă uitați, consumatorul a început să fie tot mai educat, caută la raft, citește eticheta, vrea predictibilitate, vrea transabilitate, da? Vrea să vadă de unde vine produsul ăla, cine e producătorul lui, cine e procesatorul lui și unde se comercializează. Vrea să vadă toată această trasabilitate. Și a apărut și la noi blockchain, a apărut, ați văzut, avem codurile astea QR care ne arată trasabilitatea produsului. Putem să urmărim. Deci nu avem voie, odată că producem o hrană de calitate superioară față de ce vine din import la momentul ăsta, ca să nu mai amintesc de dublu standard, că a fost o întreagă tevatură pe presă, că țările dezvoltate ale Uniunii Europene produc produse alimentare de două categorii pentru țările din estul Europei de calitate mai proastă. Deci, concluzia este că putem să producem produse agricole și alimentare de calitate mai bună, de calitate superioară, la prețuri mai mici. Perfect. Bun.